Vezi, mai ce scrie aici? Nu? Așa, conform articolul 117, aici se prevede depășirea decibelilor permiși de lege după codul penal, punctul 2, alineatul 3, în legătură cu legea 108 din anul 1998. Prin aceasta se prevede amendă și 3 puncte de permis. Ce permis, domnule? Nu sunt șofer. Articolul 116, procedură penală, colaboră cu articolul 117, punctul 2, alineatul 4, 3 puncte de buletin. Care buletin? Ce cu dumneavoastră? Gura! Orice cuvânt în fus duce la agravarea situației care, prin articolul 117, alineatul 2, 4. Bă, bagă muștați la pușcărie, băi! Nu. Ori faci și spun, ori dă mă ghini schema numai. Nu. Bărbații descalțare. Dar femeile? Eu pe și-am spus, femeie. Domn polițist, nu trebuie. Descalțarea. Articolul 100. Tu ai să mai citeți, că el vin cu așa în patrul ăsta. Tu ai să înaltul, vin deasupra lui. Cum deasupra lui? Deasupra lui, băi, la mușcă. Tu, vină cu așa. Vină cu asta, am spus. Ai și închisă, stai acolo. Spui cu legeți? Domnule polițist, dați-mi drumul acolo. Comentezi? Nu. Așa. Tu, predonează, ai gata mâine reason to stay with you. Articolul 112. Tu număr în engleză până înțelegi și în rus înapoi. Eu nu știu engleză. O știu, o învăț. Tu cânt o sole mio. Ce sunt? O... Bagă mușcării, vrei? O sole mio, Dar tu spune sole nu șeapă. mio. O sole mio. Ei, nu, dar faci ce strofă înapoi, băieți, nu așa. A sole mio, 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 domnule polițist, a sole mio. Asta ce-i? Hârtie igienică? A sole mio. Pentru călcarea ordinii publice, dar și stai, bardacă ei! Bună seara, doamnelor și domnilor. Mă numesc Morena. Bună seara, doamnelor și domnilor. Mă numesc Morena Copza și urmăriți emisiunea În proștime. După cum știți, ne aflăm în perioada campaniei electorale. Pe 28 noiembrie vom avea alegeri anticipate. Invitatul nostru în această seară este candidatul independent Nicolae Cioroi. Să-l întâmpinăm cu aplauze, vă rog! Bună seara, domnule Cioroi! Bună seara la toată lumea! Bună seara! Mă numesc Nicolae Cioroi. Înainte de emisiune, l-a rugat pe domnul Cioroi să ne expedieze o mică descriere a sa. Să vedem ce ne-a trimis. Am nasul mare și limba lungă. Sunt un bun conducător. Am 15 copii, 4 feciori, 6 fete, 8 băieți și încă 3 soții însărcinate. Da, impresionată descriere, domnul Nicolae. Haideți să luăm loc. Deci, spuneți-ne ceva, vă simțiți confortabil? Da, mă simt foarte confortabil. Știți de ce? De ce? Deoarece folosesc noul Ovils Ultra. Acum cu miros de lămâie. Bine. Încearcă și tu. O să încerc. Deci, spuneți-ne ceva despre dumneavoastră. Publicul nu vă prea cunoaște, fiind candidat independent, nu aveți o promovare atât de largă. Ce ați putea să ne spuneți?
În primul și în primul rând, vreau să le promit pensionierilor, toți mă ascultă, 8.000 de lei pe lună, vă ajunge ori nu? Așadar, studenților, eu sunt student, am un 3 la facultate, 4 zile de odihnă pe săptămână, vă ajunge ori nu? Și pensionarilor luați, vouă. Așadar, mamelor, primul copil pe care îl au, a doilea eu îl garantez. Eu! Da, nu dureți. Așadar, cu toții vom cânta, vom dansa, ne vom distra. Mi-e sigur place să fac asta. Și vreau să vă duc la cunoștință că vara aceasta, pe data de 12 iunie, vom pleca cu toată țara în Turcia. E cald aici la dumneavoastră studio. Da, călduț. Poate că în familia mea să vină. Domnule Ciuroi, aș vrea... De ce nu răspundeți? Buzele tale, două petale, când le sărut mă duc peste picioare, mi-ai pus în suflet, dragoste mare și nemuritoare. Un bip. Domnule Cioroi, ne așteaptă o iarnă foarte grea. În cazul în care dumneavoastră o să ajungeți în Parlament, ce o să faceți ca să nu lăsați oamenii în frig? O să ieșim cu toții la paradă, la carnavale, să scoatem lumea din frig afară. Bine, dar ce măsură să luați pentru populație? Înălțime, lățime, să coasem cojoace, paltoane, mă rog, e cald așa. Dar centralele termice vor funcționa? La fiecare vilă câte o termocentrală. Păi bine, ăștia de la file, da, dar ce o să facă ei de la bloc? Aia de la bloc vor merge cu bușorul, cu hăitura, să-i hăiască pe ăștia de la vilă. Și de așa rar să dovedească să acumuleze căldură în ei. Da. O altă întrebare pentru dumneavoastră este, de ce referendumul a eșuat? Doamna Morena, îmi pare rău, nu pot, trebuie să plec. Așadar. Credeam că o să-mi răspundeți la întrebare. Nu. Dați acum la final măcar un mesaj pentru public, poate ceva aveți de spus? Vă iubesc pe toți. Țin la voi. Stați la domnul. Cum rămâne cu a doilea copil? Vorbim după emisiune. Bine, bine. Aceasta a fost Morena Copta și vă aștept săptămâna viitoare în ziua. Acum urmează un buletin de știri. Bună seara! Să începem cu știrile pe scurt. Atentat la acord semnat între noi măsuri împotriva câțiva cetățeni au. S-au înregistrat câteva noi discuții în cadrul și poluarea în general. Iar acum să urmărim știrile pe larg. S-au înregistrat câteva noi discuții în cadrul acordului semnat între câțiva cetățeni ce au atentat la noile măsuri împotriva poluării mediului în general. A doua știre. La ultimul său concert în Moldova, Dan Bălan a împrumutat o poză de-a lui Vladimir Voronin pentru coperta noului album Dangerous. Guvernul moldovean a anunțat că pentru susținerea tinerilor căminiști, iarna aceasta temperaturile vor fi citite în modul. Vă mulțumim pentru atenție, o seară bună în continuare!
I knew that I would. I've been